Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Primul episod de GTA 3. Quick Game Options. Ce fac opțiunile? Revin după ce verific opțiunile. Bun, ia că am revenit. New Game. Am dat pe New Game, bă. Gata. Din GTA 3, apropo. Prea tare. Nu, iar nu-mi place animația, e lungă. Adică la început în fiecare... Deci da, e lungă animația. Perfect. Probabil voi ați văzut-o de mai devreme. Give me liberty. Stai, gata. Pe ăsta de filmat trebuie să-l pun pe undeva pe aici. Acă că ele rate. Și acum unde merg? Am și uitat. Că eu nu știu ce GTA mă jucasem. Vice City. Ia, în față. De ce doar eu? Au. Nu pricep să conduc pe GTA. Adică bine, mă pricep, dar așa fac pe toate jocurile. Cu condusul. Revin când ajung la locație respectivă și poate vine să astronot, dar nu. Hai, revin. Bun, hai că am revenit. Și știu că n-am filmat de mult un video, dar na. Și am văzut că ați vrea vlog. Chiar, să-mi spuneți în comentarii dacă vreți un vlog. Și am văzut că cineva a intrat în clubul de pe Brawl Stars, numit KG. Îți mulțumesc super mult. Apropo, că nu-i de abonați mei. Și nu uitați nici voi să vă abonați la mine, să intrați pe club pe Brawl. Că și asta e important pentru mine. Să ne întrecem pe Mădălin naiba. Că ăla mi se pare un pic lăudăros. Revin imediat. Pick up Misty. Ești prost. Am văzut că și cel mai probabil... Oh my god. Trebuia să virez așa aici. Nu știu, scuze. Du-te, bă, țăranie! Poliț, băi! Ia, bă, fura și taxi direct. De naiba. Lâc taxi. Eu am mai jucat GTA 3 și Vice City. Sper că filmez. Dacă nu filmam, muream amu. Bine, atunci o colesc. Ești... Bă, nu stați! Ia-o pe Misty. Care știe, pentru că aveți telefon în Los Santos. Un vechi. Aici nu e un sensațiune de oraș, oarecare, na. Mission Pest. 1500 de lei. Ca în modul românesc. Bă, și acum cred că pot eu să fac orice, nu? Da, bă, pot să-mi pun așa.
Don't speak my bitch up. Bă, dar nu vreau să vorbesc cu țăranii. Așa, ăștia din GTA în jură. Și content 18 plus. Cred că. Bă, dar nu vreau. Hopa! Hopa, bă! Fetișcane! Să mor eu. Revin după. Revin. Bun, gata. Băi, ăsta e nebun. Cum naiba? După cât te lovi tu, încă te ridici. Îl călcă mașina pe flatisul. Atunci tot să mor la mână. Bă, sunteți nebuni, eu am plecat. Stai întâi să fur și o mașină. Wow, ce radio îmi dădu. Wow. Hai, gata. Nu cred că e ceva de mers, adică... Tu ocolești până pe acolo. Băi! Dă-te, mă, naiba. Să te dai. Țăranul, naiba. Ok, filmez de 7 minute, da, bine. Trebuie să schimb mașina. Revin mai încolo. Bă, băieți, eu nu prea cred că o să mai iasă. Ce am zis și ce s-a întâmplat. Mi s-a cam dus motorul și... Na, sunt cam... RIP. Ușor, ca să știți. Dați-vă, băieți, țăranilor. Acum... Cred că e acolo, în partea asta. Ce-armane, cine știe melodia, să scrie hashtag melodie în comentarii. Gata. Dar ce trebuie, mă, să fac? No parking, ești prost! Mi-o tunăm! Bă, asta ți-o repară și se face și mai frumoasă. Înapoi a tunat și reparat. Ca să știți, o să țin așa apăsat. Să dau în spate încet. Înapoi. Sau știi ce? Pentru aia nu mai are rost. Holy moly!
Dacă o să facem 10 like-uri, înseamnă că vă place GTA 5. 3. Bine, nu o să ne simțit. Opa! Polițaia! Opa! Opa! Doriane! Ce ai făcut, tată? Ești prost!